Băieții, ca într-un final, Iohannis al nostru să hotărăște, vorbește cu Zelenski, să trimită un batalion de români să lupte contra rușilor. Înțelegi? Pântre care trimite un batalion, pântre care trimite și un țigan. Țiganul nu știe el cu pușca, cu tancul, cu astea, nu. El era brancardier cu targa, aduna și el morții, îi ducea la, sau răniți, îi ducea la spital. În fine, trec 2 săptămâni de front. Țiganul era bun de toate, făcea de toate. Ai înțeles? Da, nu știa el. Vine țiganul la comandant. Bate la ușă. Mâncați-și cu ailetele, domn comandant, ce frumos ești. Auzi, vrei? Mâncați-și. Lasă-mă și pe mine acasă o săptămână permisie. Să văd și eu piranda mea, să văd și eu poradeii mei. Și uite, comandantul el, băi, ești nebun, ce mă, țigane? Dar abia ai venit, ai 2 săptămâni și gata, vrei să pleci acasă? Nu, e frate, până nu batem pe Putin, nu plecăm de aici. Dar fii atent aici. Îți dau opțiune. Comandantul știa că țiganul e prost, n-are cum să facă el așa ceva. Dacă faci o faptă eroică ceva ieșit din comun, îți promit că îți dau drumul o săptămână acasă. Ca să scape de el, comandantul. Pleacă țiganul nervos și vine a doua zi. Călare pe un mare tank rusesc, nou. Bang, intră pe partea unității. Mare, tare mândru țiganul. Ia zi, bre, domnul comandant, care vrăjeala? E o faptă eroică asta sau nu e? Comandantul să uită la el, ce dracu să fac? Să făcea de râs în fața lui la soldații, dăduse cuvântul. Păi țigane, n-am ce să fac, trebuie să-ți dau drumul. Du-te, frate, acasă o săptămână și vine apoi. Da, vine apoi, da? Da, domn comandant. Pleacă țiganul în România, numai grătare, numai alea, cu nevasta, cu copiii, trece săptămâna imediat. Înapoi la război. Mai stă țiganul în război încă 2 săptămâni. După care, iar la comandant la ușă. Mâncați aici cu ailetele, domn comandant. Hai mă, lasă-mă cu vrăjeala, ia zi, care treabă? Lasă-mă, mâncați și pe mine acasă o săptămână. Dau și eu cu nevasta. Măcar 4 zile, 3 zile. Băi, țigane, fii atent aici. De data asta, te las 5 zile. Îți dau 5 zile. Până ajungi până alea. Dar tot așa. Faci o faptă, ceva eroic, ceva deosebit. Deci ieși din comun, așa ceva să nu văd. Pleacă țiganul nervos. A doua zi, iarăși, intră pe poartă țiganul, pe un tank, de data asta, nou, țiplă, de la ruși. Când îl vede comandantul, ce face țiganul ăsta? Băi, țigane, ți-am promis să stai. Du-te acasă, nu? 5 zile, să știi. Să vin apoi. Vin eu, domn comandant. Pleacă iar țiganul în România, iarăși tot așa. Grătare, distracții, nunți, alea. 5 zile, imediat au trecut, înapoi la război. Iarăși, trec 2 săptămâni, iarăși la poartă, la ușă, la comandant țiganul. Domn comandant, ce frumos ești. Știi care treaba? Băi, țigane, fii atent aici. Deci fii atent. Eu știu că tu ești tântălău și n-ai cum să faci tu faptele astea eroice astea. Fii atent aici. Dacă îmi spui, dar îmi recunoști, sincer, care e combinația, cum faci tu de vii cu tancurile alea, te las acasă de tot. Deci nu mai trebuie să mai vin apoi. Da mie să-mi spui cum faci. Domn comandant, vă spun, da, să știe, semnăm actele, plec acasă, nu mai vin niciodată în război. Da, țigane. Domn comandant, plec dimineața cu tank de ăsta al nostru și mă duc acolo la rus și mă întâlnesc cu el și îi zic, băi, fii atent aici, nu vrei să pleci acasă în permisie o săptămână? Hai să facem schimb de tancuri.